Bună seara, vruți mutritori! Prota și prota, să aveți un an bun, îmșat, în plin de haraoș de sănătate și ne hârsim multul că ahurhim anul cu alt moabeti. Azi mi hârsesc cu multul că l-avem oaspe, domnul Dumitru Enache. Tora, multi va să avem ta zburare cu domnul Dumitru Enache. Domnul Dumitru Enache este dimarhu și va ne zburască ți va zdă să ești dimarhu. Este dimarhu comuna Stejaru. Amano are adrată mașa este un lucru, are adrată un lucru de expertul, cât că înviță zootehnie, creșterea prăvților, și are adrată multi șpitesi cam mari. Are lucrată, știi, îmi dau rapoarte, îmi dau documente mult de simasi cu Comitetul a Regiunilor de Bruxelles. Titute este va năzburască mai multul, maxus că are și una parte de lucru tu lumea armânească. Așa că va să avem multe zburare cu domnul Dumitru, cu domnul Enache Dumitru, așa că vă plăcărsesc să băgați și voi întrebări care să aveți. Lăsați un comentariu sub live-ul ți-ți dezvârtește pe frânza de Facebook a Armâna Mea Media și care să vă moară, va să apândesim și la aceste întrebări. Bună seara și bine venit! Bună seara, bine vă aflăm! Mi-ndoiesc că fații va să ahurhim cum ahurhim noi de cafioară cu o întrebare niheam tisoi. De iu este soia a oaspelui. De iu hini soia ta? Soia mea de partea al Fendi, al tati, este de soia al șamata, așa mătazilor, zicem noi. Papul meu de partea al tatei șamata, teu, inuma, față este de un soi mult mare, mult ovzită. Papul lui era naimam avut 5 ani, să zic că avea vreo 60 de mii de hectare de păduri și multe mii de oi. De partea lui Dadă, mama al fiendea meu, al tati, era de soi al Iuruși, de-a Banghiurazilor. Era un soi mult mare și aleaptă. De partea lui mama mea, Paplu s-a îngrăpsea ghes, de-al ghes soia, ma de sânzul, el din nat, de Cilimean, când avea un an, îi muri fendele. Era de-al Nancu. Soia de sânză, de partea al papului ale mamă, era de-al Nancu. Iar soia din partea ale maie, ale mama mea, era de la Gopi. Soie de cășari, armâni avea cășării și tu, gărție, și aua când vine tu ischi, baba. Și niheam slagă istoria asta de taifă și cu îmi dau de lucrurile ți la draștini până Sony. Ți mintește că luași de istoria asta. Si aflai acasă, ați adrai. Și să zic de taifa mea niheamă. Yeah. Eu am surat cu Maria, fiată de Bașcăi, de-al papasul soia, socrul meu de-al papază și erau lăpuveani, și soacră mea era de-al Cocea, curtuveani. Soi mult ovzită și mult aleaptă și iță, din anii 60 zile de Bașcăi duseră București. Am 2 icciori, una fiată cu un nepot de 7 ani și cama, 8 aprilie, și un iccior care este isusit și avem nunta tu august. Să închirdusească. 2024. Noi fum 4 frați la părință, 2 ficiori și 2 fete. Unul de noi duse, frate inima mare, nu avea decât 56 de ani, ma asta fă și vreo Dumnezeu să le acăți. Înțesești niheam te taifa tu care te aflași și taifa ți-o adraștini. Tora, vreau să știu cum fu anda erai nic. Te-ață că tine te aflași Stejaru. Te aflași tu comuna mea tora ești tu dimarhu. Așa este că se gine. Așa este. Mi-aflai tu, când mi-aflai eu,
comuna îi zicea Ischibaba în 1964. După aia s-a lăxit până în 1968, când se dă reforma administrativă a Cratului. A trăit școala la Stejaru, clasele 1-8. Trecui pe arăzile comunisti de comandant de detașament, comandant de grupul Prota, după aia detașament și după aia tusorii mi băgară și comandant de unitate, pe clasa 7. Iar pe clasa 8-a, Prota, oară când se adră Olimpiada de istorie la nivel național, două doamne mele, una de matematică care mi ținea, doamna Șamata, și o salut pe zbor tora, Etim, mi luam așa la matematică. Prifteasa din Hoară era profesoară de istorie și de-aia n-am lăsat de noi, pisticale. Și zice, Nati, tora va te iau eu anul ăsta. Și înșine i-am încăcitură acolo, care se ia, e la matematică, e la istorie. Și eu Eu aleg te cu sufletul și nești la istorie. Aha. Îmi plăcut mult istoria și de permitele al pap care le zățea, de Nicu. Și așa cum eram eu celemean de la Ischibaba, nești la Focșani, faza pe țară, trecui toate țările de județ și de tu 8 zăți de celemeani eram, câte 2 pe cafe județ, e și al 4-lea. Oho. Tu etația în 1979. Deci eu l-am tras 2 ani la Spiru Haret la Tulcea și mi-aș ții după aia că vreau să nu fug de zănate armânească, vreau să-mi dar ei iatru de prăvză, e inginer. Și zi la topologul, feci 2 ani de zile și așa ajung și la Facultatea de Medicină Veterinară și Zootehnie, la Institutul Agronomic Rurale Bălcesc, dar feci specializarea de zootehnie. Și mi-a tras inginer. Nihab zori să aleți calea? Funi am zori că din Nic, eu vreau, m-am învățat și atâta istorie, să mi-a dar procuror, judecător. Așa îmi zicea și soia, că ți-o înzeaște și Nic cum creșteam, eu tine, așa va te dar, vai, ați brat mai mult decât la lanță, vai, judecam, caște dramatunță, tine procuror va te dar, nu mi-a dat tot, ți-mi trezea sufletul din Nic, mi-a drai inginer de prăvăță de animale, ăsta ți vizui acasă și avea multe mirate. Cum fu când te dusești la facultate, la universitate? Când nu acățași să înveți, tu altul că să bă... O să zic că eram coptul, tu minte, că ne agudim de multe lucruri, andaniți, eram taifă mult la părință, fiind de meu lucram maș la colectiv, maș cu ZUA și eram coptul la minte, zici, și anego acolo să îndreg lucru, să înveț carte, tatea meu nu are ce scafta, nu are ce zine după mine, eu va să înveț de lucru și să nego acasă cu chitapea pe mână, să ved de lucrul la meu și să scot taifa în cuvete și timp minima să muncesc cu multul știei, să lucrez știei. Ca și la noi, la români. Las dai borgia înapoi. Așa este. Masa că sigini tu chirul acel de facultate, niham vruș de adunaș șalanță studenți armâni. Si era pe învârliga. Cum foi tu chiro? Fără ani mulți înșeați. Și noi mă avzim de la Hoară și cu dorul de armâni și despărțirea asta de Hoară și de oameni cu care bânăm 18-19 de ani, până la Inghițani, te fțea ca să te aduni în școală să armâni pe care nu-i știi. Și cum să adrăm noi, și de-am obete, măi, cum să adrăm că sos de-a noștri sunt la Iași, sos de-a noștri sunt Galați, sos de-a noștri sunt Timișoara, armâni de-a noștri. Atunci când zi în București, se descliseră alte orizonturi și altul fel mânduiam.
Băi, him mulți, nu him mași schimba armâni, nu him mași Tulcea. Băi, him mulți, București, am plină de armâni. Un soț de-a meu, Alexe, îi zicea, de Țoi al Chihaia, tora este tu America, am sunat tot cu un fiat armână de București, tu în 1980 ținții, eu eram anul întâi, îndreapsi lucrurile și adrăm un fel de suțată armânească, studențească la restaurantul Cina. Mult umșat, mă ducim că vrearea era mare și altul an nu ați putem să adrămăua, că s-ar ză și să avem zorii de un loc mult mai mare. El o zi și eu cu fratele lui, cu Gheorghe al Olexe, cum îndăsim și adrăm la hotelul Park, în sală de 300 de oameni. O să zic că invitații erau cu cliserile, erau cu ținții 6.000 și ninti. Să știa prota că să adară tu sâmbătă ninti de Paști, tu ultima sâmbătă ninti de Paști, că erau și cântătorii. Atunci se putea, nu aveau de lucru. Și cu 6.000 și ninti, întrețeam invitațiile, cliserile, cât Iași, cât Galați, ții soț aveam, mași pe bază de carnet de student, mai intrau și alți armâni de Pipera, Avzâț, Tora, tu etațea, ineaș, naci, dă-i și neun, abrei, vasai carte, vasai șnia măsculii, eu este pașaportul, eu este carnetul de student. Vă luăm cumpărăm, ziceau mulți. Nu o să dară lucru și. Și închisim lucrul ăsta, să nu vreo 4 ani până la Revoluție și tora să umple geamul de harau că ved după Revoluție și tora cât de greu este să închisești să hătări andamusi și mă gândesc că cum avem noi puterea și sila să o drăm atunci, atuieta țea. Ineau oameni mult avzăți. Fără va să încep cu vruta noastră poetă, Chira Iorgoveanu, Dumnezeu să-l iartă Caramitru, Sterea Gulea, Saramandru, Atanasie Nasta, doamna Costea, mama lui Mihaelă, doamna profesor Costea, în 1987, Hage, Gica, Cristal Lupci, Gica Coadă, frații Damov, Nicu Caceauna, Gica Bușu și mulți alții și nu mai de la urmă, acei 300 de joni și fete tinere armâni care veneau și erau chiar la o seară culturală armânească, ius recita, să zicea permiti armânește și după aia și cânta și juca și smăca. Nicu Constantin la un an, Sterea Gulea la un an, toți corânță de armâni. Și voi vă zic cum permit că atunci, când intram, nu eram așa lăsați chiar cum credeam noi că eram. Decanul meu de la facultate, care era șeful a comuniștilor pe facultate, secretar de bază de partid, că eu nu fui. Vreau să nu 4 ani de minimă, nu se aleapse cu mine, ca membru de partid. Și îmi zicea, Ficior, vezi că acolo tu și Simeonul este colonel de securitate. Portarul oțel era colonel de securitate. Și el ne îngrăpsea și ne fotografia pe toți, ne dra caduri, ți-a dram și ți-am și ți-a zbram acloți. M-a fost mult ghini, toți cei care lua de-a zbura, a zbără de ție la Rada și nu a zbără can ceva ticrat sau aici ceva. Fu mult ghine și le dăm 4 ani la rând. Până în 1990, inclusiv, nu eram eu nica studentul, eram inginer, lucram la ficiorii, mi climară de ajutai neamă. Cu mult înceap și Mihărsescu, că erau proct de andamus armânești și cu, cum zic eu, cu elita armânească. Cu joini și fete armâni, era socializare, acolo se întârziau și lucruri,
tietă, nu mai știi de atunci, sau băltată sau însurată fiate cu ficiori care se adunară acolo. Di цинзи сещини ми чудосини хям, тора кавдзи, că dățeață și permifi, dața că ni pare îmșat că nu m-aș să juca, să zbura și să măca, am azi dățea și permifi, era permifi Dar armânește, nu? la hăț armaș armânește, la ți zici acolo, ți Saramandru, ți Atanasie Nastă, ți Doamna Costea, ți Steregulea, ți Nicu Constantin. Deci, ca fi unul își un permit de taifa lui, de păpâini, de străpăpâini, de uinea, cum ți-a ți ești așa. Cam a preferit Chira, câte nu putea să-mi zică, m-aș srăcida, mult umșat. Ți dăzani Avem imagini, au fciorii, Costel Damov, cu steriul au imagini de atunci. Este solinate și pe YouTube, parcă. Tora, cum o ducești lumea armânească când te minduiești la ți adrați voi atunci? Tu ați dit soni ani de comunismo? Tora este mult mai lișor să îndrezi lucruri. Ma genul, suflul de armonie are vreo 2 ani, cam dea de înapoi. Nu mai este sira aceea care era după Revoluție. Când tu cu Nicu Mare, hai să ne adunăm, hai să ne cunoștem, hai să adrăm. Cum se ne cheamă are vărțin 6 ani, câți nu știu. Și a dat rămas și îndrupăminte, îndrizeri de bibliotecă, de cultură, îți duc la vedvără muzeu, vedvără teatru, vedvără actare și a lăsat armânie. Armânie de zăbă, armânul de la rădățină, din hoară, de hoare. Nu-și mai aduc, nu-i trec pe minte. Aua, tu ischi baba, s-a dat 4-5 ani la rândul, a 3-a zi de zilele culturii, corul mare de schibabă, erau mii de oameni. Nu erau 100, nu erau 50, erau mii de oameni. Când ți ani? Plotul an 2006, vine reținți sute de oameni, mași de în afară de craplul nostru. De Balcani, noi mai mulți, cu autocarele, de Canada, de Statele Unite, de Franție, de Austria, de Australia. Mai era Costica Canacheu, era Mitica Rida de la noi, eu cu toți joinii de din hoare și dit hoarele de învârliga contra pământul ca să aștepți mii de oameni să le dai și ceva să gustă acolo, să măcă în heamă măcare armânească, nu e așa de lișor. Ma are vrățin 6-7 ani, nu s-a zis nimic, ceva. Și eu ați vrut pe 23 mai de ziua noastră la București și îmi feci un borgi. Și le zici, frați armâni, nu la gârșiți, noi vă așteptăm. Când vreți, veniți schibaba. Ma se înzățesc dinainte. Cu un mes, 2 mes, dinainte, să mă îndreg, să vă așteptu ca oaspeți. Nu aveți ceva borgi. Mași, vreți, ziniți. Ma comandăsearea nu pot să o dar eu. Comandăsearea o dar acei din Zeană care urlupsesc cu suțata armânească. Așa, Borgia este istoria, nu iau, vă așteptu tot una, mași vor să organizează acei de la suțată. Ca știi, poate se poate iara. Se poate mași zva. Auați lucrul la îndreptul. Ți greu este să închisești de București cu 2 autocare să ajungi în Schibaba. De Alomița, de Călăraș, nu știu, Timișoara, de Constanța, de Tulcea. Noi suntem un pilot. E așa de greu. Ca la alte lucruri să îndreg toteaua. De-aia că le simt oaspeții. Nu azi nu oaspeții cu mâncarea de acasă. Am sigur. Jocul avem oa, mireaua avem oa. M-aș zim. Ahât lipsește. Așa este. Vai, vă nu vedem unoarăși de lihia numai și pe tu Zoom. Eschivaba. Vă aștept cu dor. Vreau să mi tornu nihiam, să luăm iar ahirlu de Iula lăsăm, de la
anii aței când erai studentul și învițai te zânata ta, ti țoa lipsești, bițiși facultatea și acurhi și lucrezi. Cum fuați trițarea cel chiro? Ah, Lucrai tu zootehnie, Minduescu, tu e. creșterea prăvților. Școala fu școală, sculie, de-alichea, salame. Și când tu 4 ani învățai că repartiția era guvernamentală. Și mas nu învățai, serai acolo din Inti, lăsluai răpostul tu și Timișoara, de schimba Banizei Timișoara. Noi eram 8 mași din Constanța și de Tulcea. Și repartiția guvernamentală fu al 5-lea student în an și luai la Isci Poarta Albă, zice atunci, complexul de porți de la Poarta Albă, de la Nazarcea, avea 225 de mii de porți. Oho. Și directorul în 1988, pe 10 octombrie, în Eșol, la încadrare, și un comunist, ștora nu-l voi, dar zbânează să băghine, nu mi-a proche. Deci nu te aproi că eu am complexul în plin de armâni, de macedoni, zice el. Tațea de lihea asta. Tațea pe vremea comunismului. Păi știți, Oreari, eu învățai carte. Tatăl meu mi-a petrecut să înveț carte și am ăsta, le semna așa să zbra. Al doilea om lucrat. Ea, teta, Alena. Deci eu am chitat pe Jvula de acolo. Vă angajați. Eu nu te angajez că am în plin de macedoni. Vine acasă, zbrâi cu unul, cu altul, băi, ți-a dar cu ăsta om. Neși era peste el, nu luai ca piste ciucior, zic așa, băgai stapunga. Eu vin și azi vă angajez, zăvați. Eu vrei să mi petreți la roabă, îți dau cu roaba, dar eu voi să lucrez, mi-a scot parați, să crezi cu mine, să mi-a îndreg eu și ajut taifa. Mi-a zis Ghine, de azi văneț, la ferma numărul 3. Ferma numărul 3 era la vremea aceea batalionul disciplinar al complexului, la fermă de îngrășare a porcilor și era 24.000 de porci la îngrășat, tună fermă. Șef de fermă era un neamitic, îi ziceam noi, de 18 de ani, mucan, de top 10 de angajați, 9 zăți, de top 10, 7 zăți erau gifți. Și ia-ți cu mintea. Când înești acolo, lucru Mucănescu și lucru Giftescu. Porții amestecați cu de toate, era lucru, cum se zice, Giftescu. Și nu Nicu Chirescu, ca un șef de fermă la 24.000 de porți, cu tehnician veterinar de 18 de ani, nu putea să îndreagă lucrul. Și neșul zice, seamnă de adrare, îmi zice, el seamnă de adrare, eu am învățuit de lucrul la meu, nu zic mai multe, după un mes de zile vine directorul. Ama când vine, șudusi. Abreția, eu hiut la fermă la mine, la ferma 3, au ahi, zice el. Păi și câțe am bupsit gardurile, câțe am bupsit oiestea, ți să dră. Eu nu știu ceva, inginerul știe. El îi dă mâna liberă lui și să dară ceva tu fermă. El încăfta că te vină om doi cafețul. Ia dur la mine, subiect. Când mi zice, măi, Macedonia. Nu, domnul inginer, nu, tovarășul inginer. Măi, Macedonia, tu ai venit aici chiar să faci treabă? Păi totuși, director, nu v-am spus că eu de asta, așa sunt crescut, de asta m-am dus la școală. Și iar o istorie mică, câți porți ați vindem anul ăsta? Și ăla întrebai, masă înțeți la ține sapi, câți chelați la sapi, v-ați zic și cât porți. O, zice, hei și trup. Deci, asta mi-a învățat școala. Și îmi zice, a câta e sapi să aibă și a câța chelați. Bun, zice, lasă-mi 2-3 zile, snex, mă trăiesc cu tu fermă și v-ați dau apandisi doar. După 2-3 zile, zice, noi îți vendem tora de 24 de mii de porți, îți vendem 8 mii. La
ziga de 72, de 82 de kilați, media. Desitini hilișor, credeam că ai minte, noi nu vindum 8.000 de porți dână cali, ca în oară de când se iați complexul ăsta. Cum vai dai tine? Mai eu un mes de zile aveam lucrat și cu roaba, dădeam măcar la porți. Parul director ne ieșim și isapea. Și m-a sunat și azi vestea asta dar cu mine după ce îți vindem porți. A început vindarea porților, nu vindum 8, vindum 9.000 de porți, la 82 de kilați. Și pe 10 decembrie, când se depisi livrarea porților, vedeam mulți, știu, la Rusie, grădinile zoologice. Ca să vezi cum bănam noi nu aveam carne și vindeam la ruși. Și mi-a băgat șef de fermă pe 10 decembrie, zice, ia ferma în primire și dă-o înainte. Și zui 50 de zile stagiar, luai ferma în primire și zui până se depisi, în 94, vine acasă și mi-apucai de lucrurile de acasă, fără servici, fără ceva, n-a lăsat și aici, cu aici ceva. Și un om era din Pade, din Ghios, cu tati, cu fratele meu, Dumnezeu. Și lucrăm și... Atunci adrat în burlechea voastră? Atunci a fost? Aveam. Cașuși de lapte, nu? Nu, aveam așa tot tipul, dar oile. Oile, căpările aveam noi, le aveam de nieți, de păpâini, de străpăpâini. După aia le amintăm. Și mai multul. Și tu, anul 2000, vindum tot tipul, dar din ea se mă drem în Cășerii, tu, Moldova, la Hârlău. Anul ăsta aveam și candidată de Marcu și nu luai și și-au aflat în istorie și nești cum zea toți armâii de schibaba și de toate hori, să amintăm toate hoare că la noi nu mai avea loc și nu avea loc să amintăm. Nu aveam lucru. Și zi tu și Iași. Aveam intrat de politică. Care vă zic că dau li fură mamutul im absentul idiul chiro, intrarea tu politică, da. Cășeria. Intrai tu politică, candidai și chirui în anul 2000 alegerile și mi-a zis de lucrurile meu. Tora, îmi dau zboară-ti lucrul tău cu emburlechea și după aia voi smitornul la alidzările ațealei, si prota nu înșiră. Cum fu să ai emburlechea a ta din oară? Nu fu minduesc cu ahât tu mari de afurau atația că pentru să erai șef de fermă, fu șef de fermă și ștai nici am țiva zică să îndreți lucrurile. Am avut țiva, iuduchi și să alexichi rolul lipsește și mine să înveți să dar lucrurile alte turlii? Nu, fulișor. Fulișor de mine. Greu fu mai mult ocuparație. Să dare un lucru ca este, îți trebuie parazi mulți. Vindum tot tipăta și băgăm toți parazi acolo. Ne ești lucrul închisit mult ghine. Tu 3 mesi de zile aveam scoasă cum era ieta cea, vreo 80 de milioane era în plus față de cât aveam băgat în noi și aveam o cumpărată și mașină. Dumnezeu nu vreau să mă lasă acolo. Zice, a zi în hoară. Mi-e lânză zi. Adra ierniei de disc și vin, mi operai la București și zui vreo 2 mesi în spital mași pe cărvate. Mi operai și nu mai putui să sneg în mediul acel umed. Armase fratele meu cu un cumnat de-al meu și vizură de lucru până în 2004. Eu armașul acasă, aveam ceva tot tipul de maștitate și adrai altul lucru, mi-am cumpărat ferma mea lângă Tulcea, la 4 km, la Malcoci. Fosta ferma la partidului, îți dădea la inginerii cu specialitate, după 4 țințeni și luai teiști ceva. Și am cumpărat tot tipul de acolo și zui acolo singur, până când ajuns primar. Deci eu zi de acolo, de la fermă de la Malcoci, el lăsai pe fiendea meu și pe mama mea și pe fratele meu, le zici, vreți să rămân eu la fermă sau vreți negu în coară să candidezi arată primar. Este arată 2004. Nu, noi așa de măua și tine va neza acolo. Mas te leagă oamenii, ei mas nu va te torni înapoi.
Asta a fost înțelegerea că nu cât aveam odată ferma nouă și vreau să rămân acolo. Dar Hoara nu vreau, mi-a dus eu. Tora, cum fu este lucru când te acați prota oară de una campanie te alizeri? Când nu mata aia drata este lucru ca noară. Cum fu prota oară când adrași campanie și când nu ieșiră? Protocol, eram tânăr, aveam 36 de ani. Ma prota, soț bun de meu și verde meu, Halciul al Pucerea. Doctor era iatrul la noi de animale, de prăvță și îmi zise, tine, va să dai politică. Câți mă Halciu, că atragi multe îndripseri și multe la ieta ta și te avem te cum îndăgi. Și mi băgă la Partidul Național Liberal în 1996. Lucrurile noi ne răspândim, nu-l sună mici. Aici, nu ești la Cana Dunare, aici aveam 32 de ani. Poate nu mi-a luat hare. După un an, altul ficior din Hoară, Clujul la Sterghiu, inginer, l-a dus pe Petre Roman, Eschibaba. Și zise ficior, eu voi sneg la partidul ăsta, la Partid Democrat, și voi ziniți lângă mine. Ficiori ambițați, cu carte, tineret, și multă silă la atunci, și la Hoară la noi, și Tulcea. Ajunse Clujul după aia, mult mare, după 2000 ținți, deci după 10 ani de politică care o adră, ajunse primul președinte al agenției API țară. El o adră cu constituie agenția asta la nivel național, ficiorul rămân din Hoară la noi. Și intrai cu el la Partidul Democrat. Tu în 1999, cu un an înainte, cu 6 mesi înainte, demarcul nostru Chiru muri. Dumnezeu să le iartă, la Lidinchi, de neamul și mătazilor, om cu multe vizute și om care avea închesite multe lucruri bune. De la el am învățat eu multe și zici și prota când îl luai demarcul, că vai calcu pe urme, vai calcu urma. Și s-a dat alegeri parțiale. Și vine un Lali Alexei de Testimelul și îmi zice, n-ai tine va zi la noi și a candidez de la Partidul Agrarienilor, era fostul nostru primar. Și eu zic, nu pot la Gheorghe, că eu fiu alexit la altul partid și nu pot să dar și la râd pe Cluj, lui Zinova. Nu pot. Deci eu vă nec și a candidez de la partidul la meu, partia mea. Ție îndrăgerea drară, ciorii, mamării ca mine, tu partii, zice, nu. Tora tu nouă vă așez. Nu candidez. Aha. Băgăm pe altul. Un mai vechiu, un om mai cu, zis rei, cu vizută, cu experiență. Omul care îl băgăm nu l-a niciunul sub de vot. Eu cior fronim și zui. Nu candidai, nu nești nici la alții. Tu anul 2000 candidai, nu pot să zic cum fu campania. Era multă harau că intrai tu joc și multă tinerame, mult, a rămâi tuți mi vrea. Nu cred că eram să zbrăsc cu oamenii din casă în casă. Nu. Doar ți-a răspândim, ți-va frânză, ți-va htărși și atât. Nu ziceam atunci de CV-ul, care hiu, cum, ce fel. Ei miștea de nic. Crescui, eram a lor. Și după primul tur luai 256 de voturi, mai mult ca Ciorlu, care era primar. Era primar de un an și ceva. Îi trebuia încă 13 de voturi ca să ies din primul tur. Ei, și ațeale 13 de voturi să schirură tuti, plus la meu de 256 de voturi, schirutul pădurii Testimelul și lua el cu 13 de voturi mai mult ca mine. Asta a fost istoria de chirui alegerile. Deci atunci nu avea calculatoare, nu avea sisteme de veglare. Toate ațeale îți duseră de pădurii la Testimelul, lumea știe și zbrăște de ele. Și nu fu ceva, l-a lăsăm ficiorul, 4 ani nu călcai tu de mărhii, zici să întreagă lucruri. Și zui vără
6-7 mesi consilier local. Până zi tu ieși cu câșiria. Și de la alte ședințe de Tulcea, nejor 2-3 ori, oameni de Tulcea m-au spilat, m-au învățat. Eu am avut o experiență cu Consiliul Județean în 96, 97 și 98, 99 de aia cu Franța pe meseria mea de inginer zootehnist. Mi ducire și să tine să drama obeț atunci aplicarea României tu Consiliul European, toctare, și tine va să reprezință numai județul Tulcea, ci și regiunea de sud-est în Consiliul European, în calitate de consilier local. Aprucheai lucrurile, am început lucrurile, eram pe alante județii, ții lucrul s-a îndrăzit atunci, tu arățea. Și m-a zi de aia cu cășeria, vine îl zici în hoară, șor, eu nu mai pot șept, am bars vehibă lucrurile în intri, vedeți să adrați, eu fug și din hoară că mi-a trai cășerii, să îndrăzesc hoara cum lipsește. Se băghene. Și zi și așa a fost prima experiența mea cu candidatura de primar la Schibaba, la Stejar. Τώρα când te aveam, minduiam, iasti Zori, de una parte, tini vrei să acați campania, vrei să ești dimarhu și partida ta să zică nu-i tora oara, vrem altul vără de la noi să ducă ninti. Iasti Zori, tini zici, bun, mi trag, nu am ți să dar, că minduiescu că lipsești să știi să joci tu parei, care va zică. Și deftira, iasti Zori să nu te cârtești atât mult când ziceam că voturile cam nu dusere tu pădurii. A este dauli, cum li judiți tu mintea ta? Când ești tu acel chiro? Îmi vine Zori. Îmi vine Zori, așa crescut eu, zici, Duneaua are în dreptul tot una. Când m-a și vrut lumea, cu toate că dar eu băgai pe seama că populația, armânii, mucanii, noi, care îl vrură pe țără fcior. Dumnezeu, poate, și îl vrură pe țără. Și o lăsai lucrul așa. Nu nești să strâxesc cu un zbor sau să mă încași cu vreun om sau să-i zic că ți-e drașă și că ți-e drată așa. Nu, l-a lăsai lucrul așa. Poate și Dumnezeu și vreo oameni. Mașini și sucoteala tusone. Și o luai lucrurile așa și nu chirui ceva, îmi câștigai mulți oameni care, lângă mine, care ei mai multul plânzeatul sufletelor lor, geanelor lor, decât mine. Că noi ziceam că vreau, tu e tațea, cior tânăr, 36 de ani, zine să întreagă lucrul Tihoara. Nu se drătul la unii. Nu, ama sadră cam da poaia. Minduiești că tot na aligătorul are dichi, tot na aligătorii si vor ața este gini că ața salepsi ca și vor oamenii și este. Tot n-am minduiești ca și lipsești să minduiască ațelții vasa dară politică? E, așa minduiește. Tot una poporul sau Duneaua are în drept. Nu să dară lucruri screti, cu parați și cu alte ciundruvii, tot una poporul, Duneaua are în drept. Și va să nu apleți capul, va să știți să scheri, va să știți că știți. Să nu te alini nici la Dumnezeu și nici mai scheri să pleci capul să-i vătămat. Nu. Va să-i tot tine. Ma să ia în dreptul și cu capul pe plătări, nu-i ghine. Să cu capul în sus, în zeană. Să ia rămân, în drept. Bun, deftira oară, puși dimarhu, te lepsiră. Cum o aflași comuna? Cum aflași lucrurile? Ti vruși de protestadari? Câțe? Lăzești, chirum 4 ani. Așteptam, aveam
cafe unde noi, așteptai ca omul să îndreagă ceva lucru. Nu se îndreaptă aici ceva și mi duru tu suflet, tu gean, tu anul 2003. Dar este iermul aveam de 1999, când vine Văsielul în vară. Mihai, Văsielu Mihai. Văsielul Mihai cu Văsuioanea, Ana. Și tu 2003. Atunci m-am mult, mi-duru. Când rămâi să lăxiră, vine Costa, Caracheu, Ștuț, mulți armâni. 50, 100. Zicea, Ischibaba este capitala armânilor. Oameni sănătoși, oameni lucrători, oameni joni, cu adeți, cu anăni, nu. Și îi așteptăm tu sala la Căminul Cultural. Și Zumobetea, și cum era, pe canapeați, se avea căminul atunci, pe mese de scânduri. Când ieșiră lumea de cămin, după unul strigate două, zice, măi, ușor, vrem să ne ținem la vără halei permănește. Tot în Hoara, noi nu aveam unul. Aici, ceva. Eu vătămă arșine atunci. Ei săram de mar. Și atunci zici, eu nu mi-a greșesc că atâta lumii mi vrut tot anul 2000 și va mi tornu, de eu știu eu că Iași, că la Marcoci, va mi tornu să candideze era, că Hoara noastră arșinea care o fost tu anul 2003, când armâni de noștri vine era în Hoară și noi nu aveam nici ceva. Și mi face să-mi tornu înapoi, în anul 2004, să candidez. Și Dioa Hurhiș. Dioa Hurhiș, prota lăzești, o lăsai Hoara tu 2000, tu un loc și o aflăm cu vreo 100 de metri mangios. Ea nu salină pe zeană aici, ea depuse și mangios. Atâta cultură. E de oameni. Luai, oamenii ziseră, da, te luăm 4 ani și mi băgară de mare. Vruși prota să mutrești partea de infrastructură, i prota vruși să afli părazi, ți vrei să dari, i prota să adrași pareia, am vărliga, să ai oameni buni, am vărliga, protili stămâni de Dimarcu. Nu prea era cu pareia tu anesei. Eram în doi fișori tineri, pareia de Anvărliga nu aducea voturi. Da, omul era. Nu mi minduiam maș la voturi, mi minduiam și după aia, după ți te adrași Dimarcu, După protili ți-mi dragi de stămâni. Marco, tu un mes aveai un cadru, una radiografie a comunii, Iuhim, cu ți oameni lucreți, mas poți bagă ei tu practic ți minduiesc cu eu, duva să ducem parații și cum le închisim lucrurile. Tuieta nu avea atât de multe proiecte, fonduri, finanțatori, părați. Trebuia să las multul de multul. Să îndrezi lucruri. Mai erau multe lucruri care puteai să dar ca necutirul acasă. Nu era zori de parați. Era lucruri niți, cu multă zâname, valoare. Prota oară, când intrai primar, ți crezi că adrai. Ți. Haleați. Da, se vine, băgăm primar și este o nădare haleați. Da.
Prota doară, drai în spate la cămin, cu apă, cu tot ce trebuie. Drai bucătării la cămin, îndrept și uniheamă și la sculie lucrurile. Tu, august, tu, septembrie, ne apucăm de alihea de lucru, după ce adrăm un inventar a nevoilor, după ce le prioritizăm, le îndreapsăm care e mai mare, care e mai mică, durerea noastră și începem lucrul. Spital aveați? Nu aveam ceva. Tu, mandatul acel prot, s-a dus în 5 milioane de evrați. Oho! Istoria e lungă, nu știu mai să avem chiros să zbrâmti ea, că atunci a fost descliderea Ahoariei, tu mandatul 2004-2008. Fu naima bunul mandat, care deschise ușile, deschise sufletul Ahoariei și a comuniei. Și nu mai poate să dea înapoi. Torea în dreaptă, aproape comuna, 3 lihoare, mandatul cel fu mult greu, dar mult umșat. Dici ești naima perifan, di tu ți sa drătu, tu ți ești. De oamenii de comuna mea. Naima perifan de ei. Fără ei nu puteam să dați ceva. Mi ținură și mi-a lăsară să dar ți voi eu. Nu mi-a stricțire aici și o zic că nu-i dezamăgi. Coarele zvet, tora, după inghițani, cum sunt, nică mai va, multe lucruri greale te îndrețeare nu sunt. Tora te mușteață. Să drăm parcuri, te cilimeani, te iauși, alte lucruri m-am șate. Stuchească că sunt un nic că să bă. Avem o întrebare de la Florentina Costa, care zice, care este naima marea i prota care ți lipsește să aibă un dimarhu? Vrearea. Mas noi vreare, te hoară, te duniau, te soi, te oameni, nu știu mai să-l zic ghine, un citat de Arsenie Boca, zice, să te înduri de ței nevoiași. Să te Aceții nu au de înduri să-i oarfăni. de ței care nu au. Noi nu aveam nici ceva pe bază de infrastructură și la drai toate, lucrul la demarhului este și este. Să îndrezi lucruri la oameni care nu pot să le întreagă singuri. Mai avem o întrebare tu de la Florentina Costa. Care este structura Hoariei Tora? Câți bânători armâni armaseră? Știi? Isa. Isa. 700 de armâni, 800 și 700-800 de români. Aveți una bilei demografică? Fugi lumea de horliniți? Zi, nu mai are să fugă. Care armase au armas, ne? Ien înapoi, bași armâni, nu ien cu toată taifa, joinii de 40-50 de ani, care au nici casele au, casele părinților, al lor, sturnară, le îndreapsele și adrară fermi, ica de câmpul, ica de prăvță, de berbeți. Sunt oameni de toate hoare, de toate căsăbați, care in și aproape casele noastre armânești, care sunt goale. A început răzină, stoarnă. Difuziare nu mai are ce să fugă. Armânii toți, care era în cuvete, în putere, și putură să fugă zile din hoară. Știu că tu lucrul la tău de Marcu ai adrată și îmi dau lucruri mult umșate te armâni. Poți să mai mult de ți adrași maxus te armâni? Maxus te armâni singur, nu poți să dar ca oară lucruri. Se adrai și armaseră tietă, așteptai oaspeții toți, deschibaba 4-5 ori și naima înșată apropiare, fața când vine și prezidentul la țării,
la vremea aceea, cu 2009, Ischibaba, la zilele culturii armânești, la corul mare de Ischibaba. Deci că să ai un prezidentul la Vasiliei, tu mesa noastră de armâni, la ziua noastră, la zilele noastre de cultură, este un lucru, zic eu, care nu poate să greșească. Așa este. Aqui găsiști că adrași doi cetățeni de onoare, cum zici, doi bânători tianami, cum zici, care sunt ei zână. Doi cetățeni de onoare, da, bănători de anami, protlu fu tu dau unii ținții Crista Lupci, nu este om din hoara noastră, ma el feații de noi, șfații, ma multul ca mulți de noi care him în hoară. El, de anul 1982, vine o atuvară la noi, capioară când îi grim, și nu știi păpânia noastră, nu știi părinții noastră, nu știi pe noi, nu știi cu femeia noastră, nu știi nepoția noastră. Noi și la pătăgiune, și la toate hareile, îl avem pe Hrista lângă noi. Și așa că un zea și lăudrăm cetățean de onoare al bănător de acvariei. Și nu zice aici cancela. Hagi, lăudrăm, eu eram soț cu el mică de la studenție și s-a apropiat multul de noi, de hoara noastră, când noi ne-adrăm, tu 2007, ne-adrăm suțata noastră de joc, de fotbal, De fotbal. Săgeata Stegeana. Închisim cu doi șciori, sponsori, Șamata, un șcior de la Șamata și un de Bela. Și acurhim, era un câșlă, luarăm, siminăm niheam iarba cloș, adrăm, îl udăm vera, adrăm echipa și mult bună. Vin răfciorii care avea paradă, zice, masul băgați echipa tu divizia C, noi o luăm și o ducem și maninte. O ducem tu divizia B. Noi ne scumbusim și tu anul 2008 adrăm lucrurile și intrăm în divizia C. Ei atunci vin rătuți hia hoariei, ahoarelor, Ischibaba și Tistinelu, sturnară, băgară mâna pe suțată, pe echipă și o îndreapsără, tu 4 zăță ținții de zile, adrăm un stadion de 1.000 de locuri pe stoale. Tu 4 zăță ținții de zile. Noi pe zații iunie, zic ghine, era tot ziua alegerilor, câștigăm, promovăm în divizia C și pe 15 de august, este Mării, vrea zină comisia de la județ și de atare să verifică stadionul dacă el corespunde divizia C. Tu 4 ținții de zile cu vestiare de Liga 1, cu zic, cu locuri, 1.000 de locuri pe stoare. Și atunci, tu jucăm și tu unii nouă, intrăm tu divizia B. Și l apropiăm pe Hagi, pe Mircea Sandu, cu toată echipa Universității Craiova și Maxima și Rapid. Și Gica Hagi dea de lovitura de joc, de începere a meciului. Și el când simt dinainte că el nu avea echipă atunci. El era mai pe margină și vedeați lucruri mari față Ischibaba și era aproape de noi, inea la meciuri la Ischibaba. Și l îndrupăm și pe el. Și după în 2009 și lua și el echipă viitorul Ovidiu și adăți adră. Așa i-am îndrupuit pe bănători de seama comunistă deja. Și i-am o adorit după mine. Îi port o Ana în dreapta mea și am soarele, la fel, în dreapta mea. Cu ele vin Taina la lucru, Mutrescu, cu ei Fuxele. Acolo am copia de oi, cu tablou, nu știu mă zvea. Copia multul ghine nu zvea de minduiescu, ama ala în televiziune. Deasupra la Hrista este un tablou cu un copii de oi.
Vreau să te întreb, aveam o achicăsită că să avea drată în dau ceasuri de limba armânească și asta se leagă de una întrebare ți ved că o băgă domnul Stavri Mitrai. Ți sfații de învițare limba armânească tu hoara voastră, să zburaște limba la biserică, e tu școală, aveți cărți și reviste pe limba noastră? Și eu aveam achicăsită că era îmi dau ceasuri opționale în pare de limbă. Așa este în achicăsine. Și era. Era. Tu 2004, când vin, prota și prota, îndrupăm lucrurile astea Yeah. cu inspectoratele, îndreapsim și au la noi și cu stanța și adrăm orele opționale de armână cu dascăle armâni, cărți armânești, ma după 2016, cele mai armâni noi sunt toți ținți și asizați, tot tineretul zici, nu mai are. Nu mai are, nu mai are niții Noi de care. amintăm și ajutăm biserica de la Palazul Armânilor, alte sculii de Sfântul John Armâni din Coară, care Nihia Coarei, care duc și ajută și ping lucruri armânesc cu minte. La noi nu mai avem, nu mai armâni. Mai avem ansamblu de armâni jucători, Cum eu numai. stejarenii, băgăm Deci, numește numai, că dit inghiți ușori 18 smucani. a, Aia este, mă joacă armânește. joacă armânește. Ducheți armânește. Nu avem Mai să avem măcar și e un lucru. și așa tot e ghini, măcar jocul să E, armână. e. Avem un comentariu de la Pangi Daniel. Zice așa, era ghini să adra un monument istoric, un statui cu un picurar, țiva să armână daima tu mesă de hoare. E, întâlnit ahina, și nu l-am drept și lucrul ăsta, că știi, eu eram. Yeah. Atunci, drapelul comune. Lucrul este în dreptul, Ah! lucrul este în dreptul, statuia este adrată, este tu Han al lui Mihai Tugiaru, locul este în dreptul, proiectul este adrat, așteptăm parazii, ați vedea Dani Tora, pe Anci, că e soțul meu, Clambura Hoariei, a comunei Schibaba, eu armân lui Picurar, este tu mesi cu cărlibana tu mână. Îl avem pe Catar Gânzeană, Prota, steagul comunei, Prota oară, Tora Sădră are 2 meși, îl băgăm lângă steagul Cratului românesc și lângă țara Uniunii Europeană, a nostru tu mesi. Și Tora valorât neamă, Yeah. că nu ne iese armonamea de Gian și ei că him noi tora jumătate, ma eu hiu cu mintea că hoara Minduescu că atora avem una mică problemă tehnică. Mini numata avdu intervenția. Minduescu că va lipsește să așteptăm în 2 minute, în 2 secunde până să dară iara va conexiunea. Mea că azi nu vreau să ne ajută Zoom-ul și Facebook-ul și partea tehnică. Minduescu că este una mică bileai i de Zoom i de internet și vreau să mai întreb Nica Noară de se că si Ghini, desi de alihia avem vasibă un statuie adrate domnul Tugiaru. Minduescu că oaspila nostru sigur are una problemă de internet, că ved că inșini i-am dit moabeti, ama minduescu că tora va să adrăm iara legătura ta să putem să ducem mai largu moabetea. Mi pare te ciudi când o ghivăsi comentariul cu ideea si bă una statuie, si bă țiva ca o unătulii de tor ar mâna mea acolo, o ghivăsi niheam și ca
una Schwierigkeit, că nu mi minduiam că delicia spoti să aibă una hoară, eu delicia vezi țiva ahât tu mesi, vezi țiva ahât vizibil, ahât disimasi, care zici că acolo era și în doi armâni, una oară, și numai și în doi. Și diția zi pântora ți dusi niheam și când va si era oaspila nostru, vai zic și a lui. Mi ciudusești minduiarea asta că când lucrurile nu se îndreg, lipsește să mai aștept să niheam și duchimusești să nica nu ară. Uh, și mi descu că asta poate să bă una lecție mult bună ti noi toți, dar că câte văruară ne minduim că bun, care să nu ieși, vai lipsește să le dăm tuti de pade și nu e asta și. Testa mindescu că a fuațel un chirovah, nu știu, mas mai hiba și ștora, când oamenii avea multă voli și aveam vrea resta să dară multe lucruri, lipsa să mai așteaptă nica niheam și lucrurile să îndreza. Poate ca și si băștora până Sony. Câte văroară pare că toațel chiro, cum țiva nu era adrat, când era malișor să dar ți sibă, tața că a hurheai de la țiva. Ca fi, zdățem, șgluată maninti, era țiva mult mare. Tora îmi dau lucruri sunt o îndreapti și câte văroară pare că este cam azoris să aduți țivații de alihia este nou și de alihia poate să ajută. Ama val întreb oaspila nostru că mindescu că nu este că poate, tot n-ați poate să dar țiva. Și de asta mi minduiam că și pe partea asta de armânami, vai nu-ți mai dară moabetea, andam să adieschi baba, ma pântă soni mea că azi zburăm pe Zoom și pe Facebook. Bună seara, Iara! Bună seara, Iara! Cât a avut voi, Nica, ziceam, mobiliai tehnică, eu asta ziceam că eu când o ghivăsi comentariul cu statuia, mine mi minduiam, o ghivăsi mai mult uniheam și ca una și cai, nu mi minduiam ca sibă de alihia una statuia drată de domnul Tujaru. Și hlambura. Care vas? Dane, zveadi? Zvedi. Deci o aia armânul cu soarele, cu cârlibana, cu capul de bilbec, frânzele de cupaci. Yeah. Școala asta cu ala de stimelul și o hoara mina, că avem mina de peritul cu preferă. E. Și ți poți să înțeți de statuie, știi? Poți să înțeți cumva si băi... Statuia este drată, tot va, cum îndăseare, și va prați. Va afla ripărați. Originala, o adreu vrură armânii de Călăraș, Mihai zice, nu, eu o dat schibaba și tora, până cresesc cu soția mei, hia coarei, hia coarelor, să ne scumbusim și să îndrezem lucrurile să luăm, să aducem acasă. Care v-ați că ți mai lipsește este aflați părazii, dar să o cumpărați. Ahântul. Ma, statuia e drată. Bun. Mi hârsescu și Piciudăsescu. Trag nădia că va să aflați ahonia și părazii și că va le adrați esti. Mai ziceam tot de navra că Niariharea și când avdu minduiarea asta multu, zicem, em practică și em cu mult vrari teadrari lucru. Și îmi pare câte văroare că toațel chiro anii n-audzăți, dar unii când diți lucru stea cât ai, tot aveai ți jgulat în taninti te dai, tața că țiva nu era adrat. Ahurheam tuți de la țiva, de la zero. Și candatora lucrurile deja sunt uriham adrati și asta e cam azorizinti cu unei idei nouă. Ama vai nu e asta și vai ștorari alti lucruri ți sunt buni. Sunt tot ieta. Cât ai să dari lucruri, tot mai sunt de dari și ți-a dragi cu inghițani, tora va să îndreți iara. Mas să zbrăm hoara noastră și lucrurile de mărhie, voi să vă zic că istoria toată și tot se adrătă hoarele astea fu 2004-2008. Și că ți zic cu asta, cum vă zici,
cum vin mulți care nu mi vrea, zicea, nu are poate să dar lucru. Și tot v-a dat pe noi toți în afară. Lucra vreo 7-8 inși tu din mărhie. V-a dat pe toți în afară. V-a ducă pe alantul, v-a ducă pe alantul. Soii de-a mea, soii de-a luntui. Dar eu nu pot să dar o tare lucru. Eu îl zici cum intrai. 3 mesi de zile până în septembrie, fără să știți voi, eu v-am toclu. A să dau ție sufleta, ție, nu ți zic că e ghine, că nu-i ghine. Și după 3 mesi, să vedem, atunci puteai să dai ce vrei cu oamenii, puteai să dai în afară, puteai să bați care vrei tine. Era chivliciune și lucruri neîndreapte. Angajații nu aveau un statut al lor, sigur, funcționari publici, puteai să râzi de ei mai vrei. Mai eu, după 3 mesi, le zici, toți care hița să rămâneți toți. Și ați lucrat cu mine 4 ani de zile. Și atunci și ei liniștirea și că zic Nihan și acurchim lucrurile. Tu, 2005, tu martie, după 7-8 mesi, tu ține adrai tot inventarul și tot proiectul meu de mandat, că una este ți-a zbrai în campanie și alta este ți afli tu pe teren. Adrai un andamus de vreo 500 de oameni, tu căminul cultural, ca fi un om, lua un chestionar. Pe vremea aceea era greu să dai la om în frunză, un pixul, ia și a scrie. Aveam un chestionar cu vreo 100 de întrebări. Care este prota investiții care vrei să o dăm noi în hoară? Asta. Și a scria 1, 2, 3, până la indiță. Ce mai vrei să dăm? Deci, ei luare și cât zbrăm noi cu Consiliul Local pe scenă, îi băgai pe toți în fața oamenilor să-i vadă, să aibă și responsabilitate. Și atunci noi adunăm frânzele, vrățințe sute, fără vreo 2 indiți de idei erau atunci, și le îndreapsim, 1, 2, 3 le prioritizăm și tihea noastră fu că eu, ca primar, fui electul în 2004, după 6 mesi, nici 6 mesi, ca prezidentul Asociației Comunelor dit Tulcea, Asociația Comunelor, era Tulcea, după 6 mesi, erau dimarhi de 14-15 de ani, mai ei mi-duchiră și zice, tine, Vasile. Eu, Vasiu, luai stăpângă tu mână și avui foarte multe adunări, andămuseri cu alți oameni. Și vine niște experți germani și francezi în România să întreagă administrația publică locală tu vederea de descentralizare financiară, în primul rând. Că era chiunii. Și eu avzei de lucrurile astea și ne șo la sculie. Sculia face cursurile de februarie 2005, după, 2000, până tu octombrie 2005. Și adrai sculia țea și de 300 de marhi de comună, fui protlu, singurlu, luai diploma de formator pe bugete locale, da, și pe descentralizare în administrația publică locală. Voi să zic că nești Timișoara, nești Cluj, și predai tu aniaței, le preded la alți angajați a comunelor, a primarilor, cum să dară este lucru. Și chemai Banca Mondială, am găsit un proiect în 2006, eu adrăm strategia de dezvoltare a comunei în mod participativ. Și acurchim cu acea ședință care ți zici cu 500 de oameni, aveam baza, ideile, ce vrea ca fi unul. Eu voi mirmință, eu voi apă de irigație, eu voi canalizare. Deci, tot ce vrea omul, voi dispensar, voi școlii, voi grădiniță, voi ținul, voi echipă de fotbal. Și adrăm atunci 7 direcții strategice cu oameni din hoară. Pe
IMM-uri, pe întreprinderi. Luăm mai buni investitori, cu Sculia, cu Prefții, cu noi pe administrație, pe ajutoare sociale, pe plan sportiv. Și adrăm 7 direcții și tu, ca fi direcții, aveam câte inghiți oameni din Hoara. Și adram orele la școală. Tu în clasă adram ore. Și acei de la Banca Mondială, sumul erau toți, i-a învățat pe oameni și le zicea să adrăm, cum să adrăm și cum să străbătem. Și și un document, o Biblie, de vreo 200 de frânze, și acelor rămase nica, l avem de primărie și nica avem idei de atunci care le băgăm tu lucru. Și Da. vă ținut de strategii, că de Arad tora, când zburaște strategii, ia stimași una carte, ți o îngrăpsești și o lași din parte. La Nu voi, poți. strategia o Nu adrat poți. de alihea? O drăm de alihea și ăsta că ce să zic, și asimeși. Cu Banca Mondială nu adrăm așa, noi, hai, luăm E, o firmă, Ina, dar în strategia, ia 500 de milioane și bagă frânza tu dulap să rămână acolo. Nu. e. Se ajută strategia noastră, ajută județul Tulcea, cum să zic, eu eram prezidentul atunci, tu 2007, a curchire parazii de Europa zină, după ce intrăm. Și voi aveați strategia adrată Eu și aveam a strategia cățat. dată, eu eram, să zici că eram un observator, nu știu dacă zbrâm, eu tu Zburăm noi, 2015, ama nu zburăm tu mobet, e. după cursul acel de descentralizare financiară cu experți germani și francezi, eu fui protlu și mi desemnă Guvernul României să reprezint comunele din România în Comitetul Regiunilor de la Bruxelles. E. Comitetul Regiunilor, care este în subordinea Parlamentului European, practic este un filtru al autorităților locale către parlamentarii europeni. Nu pleacă vreun om fără să-l verifică și oamenii care bânează că se bați tu comune. Ideea este de să că se gine să poată să se avdă și boața aților ți bânează acolo, a bânătorilor, a E, dimarhilor, să nu hibă e. tu te adrate mași din sus, de Mai din la sus. Fugă lucrurile din crat, jos de în la... sus. Si bă Lucrurile din fugă ghios în de sus. jos în sus. Și că fui aleptul atunci, câștigai și dreptul de fiu la Bruxelles și tot atunci, tu 2 ani de zile, l-a dus pe Ionatan Șilie, vrea zină să zbrească la guvernul. El El era zice, comisar, era nu? comisar, tu România, te apropiarea României, tu Uniunea Europeană. Și îi zici, mă scoți în Tulcea. Ca să donăm și de Constanța, și de Brăila, și de Galați, și să ne acolo, să ne zică ce fu atunci și de trapsi atenția la guvernanță, la Guvernul României, să aveți angătan, după 2007, să aveți parați de prefinanțare. Mhm. Termenul ăsta de prefinanțare nu l-aveam avut până atunci. Ți vă Ce zică. înseamnă? Ce vă zică? Vă zică că noi vă vedem avea parați. Vă dau 100 de parați să încuperi telefonul ăsta. Măninte vai bas tine. Vai plătește cu parații tăi și după aia zinim noi să-i dăm. Ca să vadă că îți bați știni zori, îți bați știni geam, tu lucrurile care vrei să o dai. Mhm. Și trapsi de mână, vedeți că să vă parați mulți, își băgați la pangiu, să aveți parați de prefinanțare, că altfel nu puteți. Ei și o trezi, le băgai toate tu minte, le îndrebi și toate și cu strategia început să cură proiecte, până de 2005 s-a dat multe, inclusiv Vișudemo de Mărhia Nouă, dată între 2006-2008, cu paraz de la Văsălie, adevăr, dar și este tot atunci s-a dră, Sculia de Stejarul s-a dră atunci, sala de sport, stadionul, s-a amintă alimentarea cu apă în 2005 la început, cu 2006 UDPC, 36 km de conducte de aducțiune și 24 de kilometri conducte de distribuție. Mhm. Tu 2 ani de zile.
Mhm. Cum de pisi apa, cât ai de canalizare. Adică să ne adrăm și noi epurarea apelor uzate, cu băi în case, cu actării, tu 2007 a curhii lucrurile, tu 2009, 2010 aveam dată cale, să meargă și canalizarea, tot tu 2007, 2008 câștigăm proiectul european de 2 milioane jumătate de evrați și adrăm căiurile de schibaba tuti cu asfaltul, adrăm la mina stației de epurare treaptă biologică, adrăm suplimentare sursă apă, un after school de cirimeni, costumele noastre tradiționale, vrăținții proiecte ton singur. Adrăm scuria de schibaba nouă, în dreaptă, deci te duci 2005, aproape, până 2008, le apruchem lucrurile. Tu 2011, la al doilea mandat, imnam pe căiuri, tuti cu asfaltul, de inești ceva și căi, de se țină de marcul asfaltul pe locul de cale, ca închiuși oile. Dați în oile calea, că e not pe asfaltul și nu pe calea la ei, cum ziceam noi. Na. Bine. Avem întrebare ca întrebarea Pandesi de la domnul Costică Canacheu, care zice: Naki desia chicăsi ghini griști corlu mari? E, gricul ăsta, cum să nu grescu? Știi că mi crescuși și știi, ți-a lăsat și schibaba. Cum să nu grescu? Vă așteptăm. Sigura. Tora, zăstești niheam de lucrul la tău tu Comitetul la Regiunilor și ați mi părut mult umșat că tine avuși dau rapoarte, ți tricură. Tora, poți să-ți dau zboară de cum adari prota și prota rapoartele. Ți vas dă că sești raportor, ti una temă, ti un nom, ți va sib votat, zicem. Dio hurhești, lipsește niheam zvezi care este specificitatea, situația, catastisa, care este lucrul de care zboraște omul, cum este vizut acel lucru de partea a planului local, ti dimarhi, ti bânători, numai și dit planul, zicem, parlamentar. Minduescu că iar avem un unică bilai tehnica, ma până avem iar conexiunea, vas dipisescu cu ideea mea cu întrebarea. Eram curioasă, tatea, că știu că este un proces mult zori. Si ia mult chiro până să dară un nom. Că este tu Parlamentul al României, că este tu Parlamentul European, este mult chiro ți să dară. Dar tu Parlamentul European, când o să dară un nom, lipsește și un raportor să da minduiara. Minduiesc că tora iara este him bun, tricum pe telefon este gini. Yes, yes. Vreau să întreb niheam de partea de lucrurile cu Comitetul a Regiunilor. Ți vrut zică titini să dar, ați le dau rapoarte, ti dau nomuri, ți trecură, ți avură succes, fără dratigini. Ți va zică să dar un raport, ti un nom, ti una temă. Cum lo adrași? Delegația României era de 16 de membri. 3 primari, 3 dimarhi de comună, 3 de căsăbați, 3 de municipii și vreo 5-6 alanță erau președinți de Consilii Județeane. Și până în anul 2009, a câța oameni eram acolo, nu aveam drept un raport. Eu, mami mi-a gândit de câtea proiecte până în 2009, zici, măi, v-am spun Busescu și astea au eu. Bun. Raportul. Cum chimoații, zații, 16 de inși și noi nu ne zem acolo aici cu can raportul? Și ați vrei cu reprezentantul nostru de la Bruxelles, care îndrăgea frânzele noastre acolo, și zici, voi și-o. Tine m-ați vrei, mă, nu este pe vrearea oații. Este pe puterea. Deci, zva și politichia. Adică trebuia să ia îndrupământul de la comisia a comitetului, de la delegația noastră. Sunt proceduri. Și eu vă o dar. Bun. Când îsire și luai raportul
reutilizarea informațiilor din sistemul public. Era întrupit de un comisar european și de un parlamentar european. Și o luam drept și luai un expert de la Ministerul Economiei, un cior tânăr, și adrăm raportul și ianuarie 2010 îl prezentai în plenul Comitetului Regiunilor și voi să zic că avui două rapoarte, ale Chinica 1 de internetul obiectelor. La vremea aceea ziceam eu că de al doilea raport ca, spre exemplu, unul dintre internetul obiectelor, ca toate încărcătoarele de telefoane să fie IDIA. Să dă ștechile și tot se modifică. Iar la cea cu reutilizarea informațiilor, cât era bună. Și numai și la noi și peste tot Europa. Noi adrăm un proiect de turbine eoliene, de câmpuri eoliene. Ciorii care lucrează și cu noi misurăm vintul, se numește roza vânturilor. Și aceea este valabilă, știi Schibaba, știi Beidaut, știi Casimcea, știi topologul de Învârliga. După ce l-a tras și îl plătiți cu parazi de la Văsilie, când vecinul la tău va să dară ideul lucru și proiectul este tamam, ai lui dai și îi zici cu costuri marginale, era titlul, ați plătește cât face să-l trăgem la Xeros. Să scoți pe carte. Tățea că altă dimarhie vecină nu lipsește iara să curhească. Să curhească, chiar chiro, chiar parați, ideul lucru. Sau subsolurile cu zăcământe minerale, cu apă. Sunt multe proiecte care sunt ideile și acolo. Și la tine dau-le rapoarte tricură. Tricură fără ca în vot împotrivă, ca la comuniști. În unanimitate. Da. Și noi armânii vrem să fim proții și mas vrei te lucrezi lucrul ăsta a luat dar. Nu ne sim pe locul 2. Armânie. Te întrebai de lucru. Mai ales armânie, baba, nu ca vor să pe locul 2. Cum? Eta imșiată și de pe locul 2 când știi subineț. Că ai la țismu treșță, la locul protlu. Eu vrei să ajungi. Te întrebai de lucrul la tău de dimarhu, care va zică pe plan pitesi locală. Te întrebai niheam de lucrurile la Comitetul la Regiunilor, care va zică pe un plan cam înaltul. Tora vreau să te întreb niheam și de lucrul la tău cu ministerele. Tățea că tine adrași lucru de expertul cu ministerele, nu fu lucru legat de politică cu ministerele, fu mai mult legat de zânatea ta, de creșterea prăvzilor, ți ștai minte, zână niheam de cât se avea în anghi de expertul pe creșterea prăvzilor, maxus tu contextul la crizei cu pesta porcină de atunci. Eu în 2006 procirui alegerile la Schibaba, Castejarul. Nu mai fui dimarhu. Legi de învițuit de lucru la meu, o fermă. Am o fermă de familie, de berbecuți. Tot am vreo 650 de capite. Atunci n-am vreo 500. Și îmi vedeam de lucru la meu. În 2018, o hurhită, un telefon de București, n-a China până la Parlamentul, că vrem să zburăm să va cu tine. Nești? Și lucrul ăsta băgă. Vezi, scaftă un inginer sau tehnist care are andamose cu tot tipul și este multă pestă porcină și la noi în județul Tulcea și în alte părți și vor să vadă cum vede un inginer lucrurile de acasă. Care va zic că ți lipsește adrarii. Se întâmplă lucrurile, nu din birouri, vine, hai să vătămăm complexele, toate, hai să iardem toți porții. Și noi și-au avut o discuție cu ministrul de vreo jumătate de sihate și să de mâine zi încoa. Și lucrurile care le îndreapsăm atunci, multe,
zic eu, și buni, fără că nu se mai dea de ordine să vătămă toți porții. Noi reducem prota, băia, să vătămăm porții de toara respectivă eu se întâmplă. Nu mai Ioarele în vătămăm goarea. ioarele în goarea. După aia neasim cu lucrurile până o apruchem mași de la gospodăria care este lângoarea, ca să nu vătămăm toți porții. Și așa luăm dreaptul lucrurile ăsta, pe galea, și nica este, dar mult obsân, tora pe țară. Și după aia lucrăm pe alte multe proiecte, stânile de la zona montană, proiectul cu lâna, cu cășeriile, cu microabatoare de cafehoară. Sunt proiecte înșeate, cu tomata, lucrăm mult. Lucrai la strategia planului național strategic, care să băgăm practică tora în 2022, parcă. Da? Și la planul național strategic lucrăm mult. Și lucrăm 4-5 ani cu Uniunea Europeană vis-a-vis de Ministerul Agriculturii. Și o lucrai foarte mult pe relația cu Parlamentul. Adică normurile care le analizea Ministerul Agriculturii, eu le analizeam și le susțineam în fața parlamentarilor punctul de vedere al guvernului, în comisii și în plen. Am visat foarte mult ce înseamnă administrația publică centrală, cum ved lucrurile ței, și e de mult mălișor toră să zbrăscu și să dar lucruri în hoara mea, că iții postul să-mi da sau funcții cum se în afară, București, e ca fui secretar de stat, subsecretar de stat la Ministerul Mediului, geamul și sufletul Dumitru Ziua. Asta vreau să te întreb. Vizu și administrația centrală, care va zică cum lucrează Cratlu dit Messi, dit capitala. Vizu și administrația locală, care va zică cum lucrează un dimarhu cu isnafea lui. Eu te tragi gean lumea multul la dimarhie, nu? Și una că eu, tora, pot zic, după Inghes Hain, că este aproape un proiect de viață și un proiect de-a meu care voi să-l depisescu, să înclid circhelul, cum zice, cercul, pentru că eu tu dau unii 4 în băgai tu la ete să dar să va și voi să ajung acolo. Fug de aua și voi să ajung aua. Și mai am nici absent să le depisesc. Aua lucrurile la administrația locală îți duchește. Poți mă zvâna pe el. La administrația centrală să mă obeți. Vorbi. Văsălia, idei, strategii. Idei, strategii, mă nu le dară. Eu le zic multe, că masă drăm politici publici pe fiecare sector, pe fiecare domeniu, ca în oară noastră dezvoltăm Cratul ăsta cum va, pe aradă. Asta e anarhic. Cum este ștora. Ei, Văsălia este, Cratul ăsta, îți dezvoltă nihiamă datorită a dimarhilor. Sunt mulți dimarhi care aveau lucruri tu văsăliile lor, tu căsăbazia lor. Comparativ cu infrastructura care ține de guvern. Vezi autostrăzi, vezi căi ferate, vezi distribuția electrică, vezi toate care sunt mult înapoi și vezi că se bază, vezi hoare, multe hoare, iutori au și apă, au și sistem de canalizare, au șosele, au iluminate publice, au școli în dreapte, deci și asta nu îngăldăsesc cu stației de la CRAT, de la guvernul, că au oameni crescuți tu laboratoare. Acolo administrația centrală nu sunt ciori care îți duchească lucrurile, care lucrară efectiv. Sunt crescuți în laboratoare și ei nu ved lucrurile cum vasladari. Că politica publică pe un segment este să iei din jos în sus. Îți vezi, eu știu azi și eu voi să ajung. Și auzi cum îmi dăsim paraze. Dar tine când ai ministru cu 7 secretari de stat, cu 7 subsecretari de stat, fiecare are director, fiecare de cabinet, fiecare are consilier, fiecare are șofer, ia ca
să adară 800 de mii de angajați la stat față de 300 de mii cât are 280 de mii cât are administrația publică locală de toată țara. Nu vor să mânduiască și nu vor să adară acea reformă administrativă. Să adună hoarele, să adună județele. Ca oazi sunt parazii a noștri pe care cheltuie fără scupo. Nu zicea Margaret Thatcher? Yeah. Nu are parazi publici. Parazii sunt a noștri, a lucrătorilor, a ficiorilor și a oamenilor care plătesc taxe și impozite. De acolo se adună sac la guvernul și se răspândesc pe peste tot. Acolo nu vor să dară lucrurile astea. Eu vă dau exemplu comuna mea. Comuna mea, singură, ea nu poate bănează. Cu parazii care îi adun eu din hoară, de la oameni, plătitorii de taxe și impozite, nu poate bănează ca în hoară. Paradoxul sunt upsâni, mai ei nu minduiesc. Parazii care vin de la guvernul către comune sunt tamam, ajung. Maua la județ, ca fi un cu pixul, pitreați parazii la taifa lui, că e mai aproape, al întâi, nu îi pitreați tizori, nevoi. Paradoxul este că noi avem unul dintre cele mai echilibrate bugete, cele mai bune bugete, cum să zic eu, ponderate între cheltuiala de funcționare și cheltuiala de dezvoltare din județ, poate și la nivel național, și este o fuminduiarea mea de prota, de când vin ca Dimarcu, ca cheltuiala de funcționare, la unul timărhii, nu și mă mare de 30-40%. Alanță se ducă pe dezvoltare. Anul trecut avem 18% pe funcționare și 72% pe dezvoltare. Aveam 300 de miliarde de lei vechi acățați pe dezvoltare și vără 400 de lei, 400 milioane de lei, 450 de miliarde pe funcționare. Bine, noi era pe carte. Executăm vreo 30 de miliarde ca cât o câțăm și noi nu putem zbână. Îți vrei să dai ceva în coară, să dai ceva cu azvestre, vără gardul la vără mirmință, vără gardul la școală, n-ai cu ce să dai, că sunt cheltuieli de funcționare. Cheltuieli, bunuri, servicii. În schimb, pe proiecte, proțitul, județ, așa, ei nu îngăldăsesc cu lucrurile astea. Dragi ceva, să echilibrați bugetele, dar să poate funcționează. Nu poate funcționează? Dă-o beidău, dă-o ca simcea, dă-o un clop. Ia oamenii n-ai mai buni, adună-i și adară una de mărhie. Să meargă lucrurile și acolo și acolo. Acestea sunt probleme foarte grave care le are Craplu și le zici cât fui acolo, că noi au avas lucrăm n-ai mai multul și după aia vedeți cum se dezvoltă Sălia. Mulți duc pe funcționărime, pe birocrație. Digitizăm administrația cu parazi de la Uniunea Europeană și toate instituțiile deconcentrate de la nivel de județ se caftă în paralel și suport pe hârtie. Adică de ții mai dăm este eu, îi petrec toate pe e-mail-uri, îi petrec tot ordine de plată, nu, ei n-aș cu hârtiile, toate cu frânzele nesc cu porbagaj întreți. Când nesc la fonduri europene, câte un porbagaj. Primul proiect, avem 100 de nii de frânză. Tot e semnat 100 de nii, 2 metri cub de frânză. Ca baia. Au ava să standardizăm lucrurile. Aqui que sim. Mas Au găsim ca fi un
le zic, noi tora, tu județii, dezvoltăm insule. Îți dezvoltă Ischibaba, nu este Beidau, duca noi, nu este Alifaca, nu este aceea. Tiții dezvolta eu hora. A mei oameni nu pot să ajungă onia Alifaca, nu pot să ajungă onia dealul, că nu ai bună, că nu ai aceea. Așa este și între județe. Deaba, Prahova este bun, Constanța e bună, orașul, județul se va, praf, căiurile. Tulcea sunt mai bune. De-aia va tuti legate una de alta. Când curchește să dare un lucru la darul din jos în sus. Și leagă-le. E ca alte tării nu te ajută. Deci, ce dar tine? Eu dau paraz maș la Cluj, dau paraz maș la București. Și alanță ți-a dat. Și așa este că nu poți să ai un lucru ghinadrat, am vărligat, maș de lucru pseftu, că nu te ajută, nu ai ți dar, nu poți să ajungi zeiva. Nu vor, pentru că tora vă iau în două pliscutii, nu știu de la care, ma partiile noastre să adrară nu știu ce cuvântul zic, caste. Ținți 7 zați oameni. Sunt ei, ia 5-6 posturi, care parlamentar, care primarhul, care director pe nu știu, și alanță alasei. Zim noi, băgăm nepoții, băgăm soia, băgăm altul. Nu-i ghine. Nu-i bine. Și îți ducheaște la nivelul înzeană, îți vede lucrurile. Nu au acces ficiorii, competenții, oameni cu carte, care au viziune, care au deschidere. Nu, din păcate. Dar asta e veselia, o abonăm. Noi va să ne îndrăgem lucrurile la noi acasă, să ne vedem de lucrurile nostru și restul așteptăm. Mai avem una întrebare tot de la domnul Costică Canacheu. Te adunași fără oară cu Armândlu Apostol Gigi Costa? Este prim vicepresidentul la Comitetul Regiunilor. Tu vremea mea era vicepresidentul Armândlu Iorgos Papastergiu din Gărții, era prefectul județului, departamentul Peria, aproape, lângă Salonic, la Caterini, și tora este Marcu. Nu mă adunai, eu fui până în 2016 acolo. Pasăranul Iorgos Papastergiu, care tu 2008 în așteptătul Gărții, în așteptă 40 de armâni din coară, i-a dus cu autocarul și el n-așteptă, n-andreapsi ius și dem și zumbră ținții seri, armâni tuți de peste 60, 70, 80 de ani, unii de ei să aveau faptă tu Gărții, ma nu știa că erau cele ani, 2, 3, 4 ani când ziră, și alții care să aveau faptă tu cadrilater, ma noi ne-ați tu Gărții divizăm locurile păpâinilor. Ei erau penzia lor și eu eram cu ei, era străpăpânia mea. Isfeațiră, iubănară și Iorgos Papastergiu ne așteptă acolo. Zburât armânești? Mașa armânești. Iorgos armân, dar nu stă. Mașa armânești. UNESCO Gărții, tu Macedoniei, pardon. Mașa armânești. Mai vreau să te întreb ceva de tot, nici am este legat de zborul ăsta de Sony. De câte aqui găsi, ți-adraștini acolo Eschibaba și cu Corlu Mare și cu tot este, era niham ștună minari. A căftarea a născântor în drepturi, te armâneaua tu Românie. Și vreau să te întreb, ți ducherea ai tine, ți minduierea ai tine, ti tema asta tora. Era zborul de pricunuștarea armâilor. Și vreau să te întreb cum vezi tema asta. Tora cam zic, este nici-am a lăsat în parte de armâni, cât nu știu,
Mai avut multă silă, a avut pe 2004, ținți, eu atunci aduchi, că eu armân, să duchesc cu armânești de lihea. Că atunci noi andam și cu oameni care știau, știau, sunt armânie. Junscui pe Costa Canacheu, dinte de Marco, 2004, și mitica nostru, Rida, din Hoară, care andrezeau lucrurile astea. Și ei năzbrără de geam și vedeam că își duceam că him altceva. Și atunci intrai, când doți tu lucri și tu scolii, tu istorii și tu permite și tu ieșirile care le voi tu gărții, îmi vine mintea, cum să zice așa, sau ajunsul Minduiescu că him altă milete. Tora, că nu se îndreazi tu cratul nostru sim milete, nu va să stăpsim cratul. Toate craturile din Balcani, 7, 8, eu sunt armâni, stâni sunt care ne precunoscură. Și este o politică de stat, ca fi un crat, și noi nu vă schicusim pe ei. Eu le zic și București armânilor și le zic și tora. Armâna mea trâmba, sânit din noi. Borgia o avem noi, armânii. O avem noi ca fi fumei. Eu, la mine acasă, am Borgia să ne înveț taifa, cele mei, și nipoții să zburască armânești. Sână, adesle, armânește. Și tu, ocazia asta, îmi salut în baș nepoțelul meu, da? Că îmi zice, papu, când o să ajungi acolo, să spui și de mine ceva. Să dă și de mine. Eu la zbaște mult ghine, armânește, îmi zice, papu, să spui de mine. Ghine, papule, vă zic. Deci, cum vă zic, Borgia este a noastră. Ca fi un noi, să ne adrăm lucrurile nostru armânesc acasă la noi, n-are cum să chiară armâna mea, n-are cum să chiară limba, n-are cum să chiară când de Cluj-Doclu. Cu libertatea care este tora, cu unitatea este în diversitate, eu nu mai are granițe, nu mai are sinuri. Ce milete vrem noi? Noi vrem, știm ce ducim. Ia mă să ne adrăm noi ca fi un lucru la casă. Este ghine, să avem milete, că simt un omuri, ca să avem reprezentanță, sculii avem voie să avem. Dar noi știm acei care astăpsim că acasă zbrâm mași românești. Da? Ți altceva duchești să că lipsește adrare. Peninga țadrăm tu nivel nic, tu taifă, ți altceva mindești să că lipsește adrare. Socializare. Adică să zburăm, care v-ați zic, că nu mași cu taifa, să zburăm între din noi. Să zburăm între noi, să ne adunăm. Adică adunarea cât de mult zilele astea, culturile, le adrare ca până menghină, 3 zile îți duc la un muzeu, îți duc la un cinema și gata. Frate, noi știm că avem oameni care sunt de cultură, eu sunt armâni. Dar noi, avansă zeci de mii de armâni, care nu avem tangență cu cultura, nu avem și noi zori să ne adunăm niheamă, să zbrăm, a câtă știm? Să zbrăm. Bine, nu lipsește să alizăm trădidaule, fații să avem partea culturală, partea, zicem, populară. Cu ăsta de-aia își zic că eu vă aștept la corul mare de Schivava. Așa este. Și numai așa, când tu... Să întreagă și în omuri, avem șoriță, care poate să întreagă în omuri, avem șciori armânitul Parlamentul României, avem șciori armânitul Ministerii, avem șciori armânitul administrația locală, putem să îndrizăm în omuri. Mar nu ea este o gailelu.
ca să aibă 2 deputați români sau ca să aibă 3 miniștri, iară sunt și deputați români avem, și deputați și miniștri avem, ma noi vă să ne dăm lucrurile acasă. Când să ai un nat și l înveți românește, prota. Și nu ați chiar. Zăsești de Corlumare, mini, escu curioasă mas iasă Corlumare, ma curioasă escu cum va sibă statuia cu armălu, când va sibă ietimă. Statuia e drată, să petrețem cadruri, este atelierul al Mihai, al Hanciu. Și te este lucru, să aveți lucru în bar și îți vă iasă că telihia îmi pare un hăbar imșată. Tora, noi ne apucăm de vitisita mobetia noastră, că te ținui ca baia. Și ca fioară când o him tu bitisită, noi întrebăm oaspila nostru 3 întrebări scurte. Prota întrebare este... Alexandra, vă să fac și eu după o întrebare, dar voi să zic ceva. Ia zi. Mă treac cum și asta o zic așa să-ți vadă și alții dimarhii de la noi și armânii care au societăți și dar lucrurilor. Este un dosar care râdeam și seam și căi de la minister. Avem toate proiectele care se desfășoară în tu comună Tora. Tora. Sunt învărăzați. Ce aveți voi în Hoia? Primul. Asta este la mine pe birou ca fi săptămână. Altul. Da? Săptămâna asta. Primul proiect. Modernizare drumuri comuna Stejaru. Avem necăvărăzați kilometri de îndrăzare, nu știu ce. Pe data de 20/12/2023, raportul, avem toate documentele necesare semnării contractului și scoaterii la licitația contractului de lucrări. În data de 7 ianuarie este avizarea achiziției pe SEAP. La un proiect. Altul. Și râdeam cu ele. Domnul primar, vedeți că la minister suna, vedeți că pe data de la ora 10 trebuie să fiți conectați, să accesați link-ul X, să faceți treaba asta. Din păcate, noi avem niște deranjamente. Și eu râdeam. Angajații mei care lucrează la proiecte sunt exact ca cei care lucrează la reanimare, conectați la aparate. Mă schimb proiectul, îl deconectez de la aparate și puți calea. Deci lucrăm multă vreme. Și lucrăm inginerește și mărmânește. Lucrul Sulvedo adrat. Nu zboară. Deci de-aia să îndrec. Noi nu are să drăm vără proiectul cărță, frunză, să li plătim și acel proiectul să nu-ți bagă în operă, să nu-ți bagă în practică. Nu avem multeaua de înapoi, atâtea proiecte. Hai! Multu ghini! Mi hârsescu că la voi lucrurile s-a dare de lihia și nu ar bun mai zboară. Tațea că, cum zici, de multe ori când o avdu că se zburaști, MD proiecte, MD planuri, MD strategii, MD maș cărță, armân frânză, armân cărță. Și ia stighini câteva oară când o ideile și strategiile s-a dare de lihia și ia si țiva și armâni țiva ti oameni după toate ideile și după toate frânzele este. Bun, Tora, 3 întrebări scurti, prota iasti, masai vă războr armânescu ținai mai mult țari hari. Nipot. Sigură. Pânezi dieta să ajungă să ai nipoți. Este voi, la toți Armânia noastră, și bănează dieta să ajungă toți să aibă nipoți și hărsească la nipoți. Și să bănează a tău. Că nu dusești de el. Deftera întrebare. Desi ai vreo măcare armânească țineai mai mult țari hari? Nu știu mai sigur măcare, e alimentul, cașul. Diverse cu caș, piperchile se găsesc cu caș, sunt donoastre care toți Armânia este săcă, dar este doar rânța noastră, după asta crescum. Piperchile, cașul, ghiza, ce să zic altceva. Sunt multe, dar este sunt.
pita, tiverziș, cucaș, pe perchele cucaș. Și ați adiționat întrebare, masa e vără cânti cu armânescu, țineai mai mult țari, Hari. Toate cântece armânești au multul sufletul ele. Ma timini, și voi să zic că îl îndrupui cânticul ca un fel de imnu al meu de campanie. Ca să candidez la dar o manifestare publică, ca fioară. Ne adun armâie, școara toată, cetățenii, oamenii care bânează de comuna noastră, în față la primărie, și la zbrăscut, se adrai și ți vor să dar mai încolo. Îi adun. Alții nu adar așa, eu îi adun toți. Că oamenii sunt liberi și zic, ți vor masa draghini, masa noi draghini, acolo e a lor. Când e tu mese a lor. Și ei te ved și atunci au și curaj multul, zică, ți draghini, ți noi draghini, ți voi să dar și poate zică și alanță că vrem să adrăm și noi și noi. Hei, și cânticul ăsta este armânami oamenii vruți, eu vă voi armâni pe toți. De ună iată himă armâni de păpâni și stripăpâni. Mușate hoare avur armâie, marea spasere păgâie. Mușate hoare gramustea, o sparsi alipașa. Moscopărea hoara vzită, tora este șachirute. Vine topea o chirură, pit lipide o tricură. Bachița tu vârgării, ți avea mâini cu nii. Mușată hoară s-a sparse, năcheatră de ea normase. Mult ușet și mi mânduiescu, plângu și nu pot să închis zdănăsescu, s-a sparserea noastră hoare, multul inima mi doare. Doamne, cât se blăstimași, hoarele pade li adrași, că armâii ți s-au faptă, de a hânti ei au trapt. A este poezie și este cântic, zice istoria armânilor de la Gramostea din 1756, Moscopole, Vgara noastră, a cipanilor noștri, a grămusteanilor de Gramoste, tu Sear, lângă Salonic, tu Bijdova, Alanță, s-a răspândit pe peste tot, să de Moscopole. Și chinurile care le trapseră generații de generații, noi mași arbor la meu genealogic, taifa mea, de la strâpă până la strâpă până la meu, smutare de 4 țințiori. Și o avea să zbrâmni iamă, tora nu știu mai ai chiro. Mai avem e. Mașa și să le zic și să știe și tinerii. Sigura. Strâp aplo meu, strâp aplo meu, Hristal și mătă, s-a mintat pe unii 860-70, a avut ținții ficiori, era tu zona în Sear, Salonic, la Sohol Negrita. Iarna. Și de acolo, veara îți duceau cu oile la Bijdova. La drară, ea vinară. Greții, în 1932, ei mai și zără 4 ani mai mult, a lăsat tot acolo. 60.000 de hectari de loc, mii de oi, și luară cât putură să ia tu trastul. Zilă tu cadrilater. Acolo, tu 8 din 32 până în 40 și adară case, amaxi cu cai, cu boi, tot tipul, tot. Vine tratatul de la Craiova, hai, zici să-și dăua. A lăsară tu acolo, vine tu Văsăliei la noi, tu Dobrogea, și au cratul nu le dea de case gratis, tițăva, le păltiră. Avea coti, păltiră ținti 6-7 ani, 10 ani coti, de casă, ei și adrară era tot tipul, și adrară cai, și adrară tot, și lucra locul, că avea candidații de hectari, mai și locul. Și casele le-am cumpărat. Ei avea contractul. Și păltea coti. După 52-55 a început să ia tu cooperativă. A noastră erau oameni liberi, oameni de munță, oameni care
vrea să întreagă lucrurile ei singuri. Nu știa să ducă, să amestecă lucrurile. Greu, bătuți, vătămați de securitate, îi băgară și tu ce apel, vineri și cu securitate lor luară și mală matută care o avea, îi bătură, pe pâinea noastră toți știu, și noi le pânăm, că ne zățea permite Paplu și Dada, le luară și mală matută, până în 60-62, plus lupta anticomunistă cu frații Vodulea, tuturor mâinii de noștri, de Tistimelul, n-are rost să mai zbrâm. După 62, a început să se lasă, intrare de colectiv și ca fi un lucră cum putu, până 75-80, când și Taifa a început să fugă câte școli, câte facultăți, n-a lăsară arhate, nu dedicam de noi, și eu eram aici, ajunsem în anii 80 proți. În anii 80 vine iară securitatea, bașda noștri avea și de mâini de noi, nu mi ascund, și vine iară peste noi. Care eram avut, duai, cum, se adra cadurile la anunță și le petrecea la Alexis și Alexis vinea tu vor, ia, tehnichia asta, eu la ei, mala mă deava. Și le smulgea de guși, de turecle minghiuși. Ei, nu fughine, este lucruri vor să le știi, bă, armăie. Și când te cloi, să o ziți multe. Și-aua, avut răcripări, mă, tora îți depisiră. Tora va să noi, ne vedem de tăifurile noastre, simt de adun toți, cum zice, unitate de diversitate. Și nu ne greșim geamul, dar mân. Ca și cu românii, him frați, him lucrăm de adun cu ei, ne adrăm lucrurile cu ei. Și nu mai are tora zorii să astixim acratul. Masa aibă cu să astixim, să ne astixim a nouă. Masa nu ținem limba, și nu sportul, și cânticul și docul. Haristo, domnul Enache Dumitru. După cum Nu, întlisești ni moabeta, nu mă pot să dau gumini țiva. Mindescu că tricu chirolo camaro, trazine chiro cama bun și să avem un an bun și mșat cum ți și o hârhită. Și Haristo că vruș de vinișto este moabeti. Și Haristo și a mutritorilor a noștri că mutriră și era cu noi nica una joi, nica una seară, cu nica una moabeti. Ninte care îți zici că te întreb să va. Mi-a greșit de întrebare, Timini. Prota oare ia de când ușa aproc și mine o întrebare, zâni. Alexandra Adam. Da, Curiescu. Paplu era Adam, taifa lui dit gârții era de la Livăți. Și la mine a avut una Alexare din numă tu taifă, tațea că mai al papu, bărbatul lui ei muri, smârtă iara și cele mai luară numai Adam. Am atât de armâni era numai și spari că numai ți lipsea să o aibă afen de-al papuș mini, pântăsonii, era arușachi, i arușani. Nu știu mare lucru de arușani, de arușachi, nu știu picană cum mai este. Care avem Tulcea, soia. Avem arușani, arușachi, Tulcea? E. Lipsește zi în Tulcea și-ți bagă întrebări. Ieni Haristos, că v-am înduit la hoara noastră, la comuna noastră și vă așteptăm cu dor. Sigura. Și mini Haristot întrebare. Mi pare mult umșat că apucai mini întrebare este oară. Haristonica noară și Haristoșa mutritorilor a noștri și vă ne vedem joia carihini cu altă moabeti. Ună seară mșată a tuturor.